1 decembrie 1995, în România, țară ce tocmai ieșise din comunism, s-a născut cea mai frumoasă poveste despre libertate, curaj și inovație, cea mai îndrăzneață poveste de televiziune. ProTV. Exact de Ziua Națională a României, oamenii au înțeles că sosise momentul să gândească liber. Povestea ProTV merge și astăzi mai departe cu oameni precum invitatele noastre. Andreea Esca, Amalia Enache și Corina Caragea. Bine ați venit! Ura! Bună dimineața! Doamna Andreea! De exemplu, când s-a filmat imnul la Buftea, a venit... În ce an? Acum, nu, așa. Am ajuns ca babele, ia zi mai că în ce an? În ce an? Și m-a întrebat așa, ce părere ai de tânăra generație? Cine te-a întrebat? Uite, așa am fost eu întrebată, de exemplu. O fată mai tânără, îți dai seama cine putea să o întrebe. Dați-mă, dacă voi au întrebat-o ce părere are de tânăra generație, ce sens are să mai vorbim noi? Deci când erați voi tânăra generație, cum era? Păi, uite că încă suntem. Doamne! Hai să vorbim cu prima zi. Hai să începem cu prima zi. Doamna Andreea Esca. Ce bună seara, România! Bună seara, București! Domnul Cove, cu ochii la televizor eram, doamnă, și vă urmăream. Cu ochii la televizor eram. Dar știi că mi-a povestit Andreea Marin după ani de zile, așa? Că atunci după prima emisie de la 1 decembrie i-a dat telefon, că era un telefonul telespectatorului sau ceva, și că a dat telefon și s-a prezentat și a zis că i-a plăcut și că nu știu ce și că și mi-a povestit nu știu câte vreme. Deci se mai uitau niște oameni, înțeleg, la televizor. Nu că se uitau. Stai, hai să fim sinceri, toată lumea se uita. Nu există așa ceva. A fost, acum, știi, mi se pare că e ceva care a fost, nu știu, într-o altă viață cumva. Dar atunci știu că și mie mi s-a părut că a fost o revoluție. Adică după revoluție mi s-a părut că a fost a doua revoluție. Adică, dar tu simțeai momentul ăla, în seara aia, la jurnalul ăla memorabil, simțeai pe umeri povara până, ceea ce până urma atunci, să fie? Adică până chiar în momentul în care a început jurnalul, așa? Nu simțeam așa. Eram și foarte tânăr, nu știu, aveam 22-23 de ani, nu conștientizez așa de tare. Dar înainte să înceapă jurnalul, au fost tot felul de speech-uri de la Palatul Parlamentului cu președintele, cu nu știu ce. Știi, și în momentul ăla începea să crească tensiunea. Aoleu, au vorbit oamenii ăștia, nu știu ce, acum eu sunt? Și așa îți începe să-ți bată inima groaznic. Și atunci, da, știu că am avut super emoții. Și, mă rog, aveam tot felul de materiale pregătite despre Ziua României, despre... Și din ce trecea timpul, parcă mă linișteam așa, adică îmi venea următorul material, și am gata, hai că merge! Și când s-a terminat jurnalul, mi-aduc aminte că a venit șeful nostru și în platou și ne-a felicitat. Aha. Și nu știu ce și... N-am realizat în secundă, adică în ziua Auzi, dar cum era atunci cu ratingul? Cum se măsura? Că atunci erau puține televiziuni, mai țin minte a doua zi, dacă a fost o demență din asta. Am văzut niște măsurători, nu știu de atunci, dar am văzut niște măsurători care compară cu ce se întâmplă atunci și ce am înțeles din ele este că în momentul în care a intrat ProTV în 95, 8 din 10 români care erau la televizor la ora aia se uitau la știrile de la ora 19. Deci asta înseamnă un share de 80%. Cred că puteți să traduceți. Uite, ești tu acolo așa? Eu sunt atât de blondă. Da, tu ești atât de blondă. Nu știu, dar nici mă tot uitam, zic. Nu, eu m-am uitat, zic, cine-o fi? Ilknur Pintilie. Pentru tine, cum a fost prima zi? Mi-aminteam mai devreme că la mine apariția la ProTV este foarte legată de evenimentele din viața personală ale Andrei. Eu am venit la ProTV în august 2000, atunci când Andreea năștea primul copil și am fost 3 ani reporter. Am fost 3 ani reporter și după 3 ani, când Andreea a plecat să nască cel de-al doilea copil, am intrat să și prezint știrile. Dacă mai face un copil, cine știe ce se întâmplă? Da, că am auzit că sunt însăjunată. Ajungeam șefă. Vrei să fii șefă? Spune că așa știi ce pasă. Dar tot pe mine mă arătați, nu să vad, dar ce bărdes aveam. Da, și blondul frumos. Nu mi-aduc aminte când aveai părul așa. Da, eu nu mi-aduc aminte, Andreea, dar aminte tu. Și eu fiind brunetă natural și am intrat brunetă prima dată. Știu. Adică n-aveți chiar... Ați fost revus, nu le-ați arătat chiar pe Corina? Transformor. Corina, tu când ai venit în program? Când a făcut Amalia primul copil. Aia, când a început, are legătură cu...
Nu. Eu am intrat în ProTV acum 13 ani. Da. O mică paranteză, și ea a fost brunetă și avea părul așa. Da. Da. Exact, da, exact, exact așa aveam așa, părul, așa, da. Da. Wow. Dar nu eram exact, chiar așa da. Brunetă ca tine, să știi, eram un pic mai șatenă. Da, dar oricum da. Mult mai închis decât da. E acum da. Și lung. Da, e adevărat. Pe prințesică așa, nu? Prințesică. Recunosc, da. Da, da. Acum 13 ani am venit la ProTV, mi-amintesc că, apropo de ce vorbeați adineauri, cum a fost în 95, că aveam 12-13 ani, eram acasă, mă rog, și... Mă unii aveau 12 ani. Înțelegi? Înțelegi? Deci, da, da, așa, și ce făceau copiii la 12 exact. Ani la televizor? De ce să urca copiii la 12 ani la televizor? Da. Îmi doream și eu o căciulă de aia ProTV, de care dădea da, Florin Călinescu. De fapt, ea a venit la ProTV pentru o căciulă. Și... s-a căciulit da, până și... a rămas la noi. Da, da. Da. Ce da și nu știu. Da, ce bun era. De cum ziceți voi? Da. Îmi amintesc și de cabina ProTV. Da. Tu ai venit în ProTV când deja avea foarte mare succes. Îți dai seama cum colărie. A fost? Asta ce... zic. Exact, da. A fost cu mare emoții pentru că la început nici nu am vrut să vin, tocmai pentru că mi-a fost frică să nu fie o pălărie prea mare pentru mine. O căciulă prea mare. O căciulă prea mare pentru mine. Da. Dar căciula ProTV este bună pentru toată lumea. Asta! Exact! Toată este one size! Exact! One size! Da? Da, și îmi amintesc că am început, la început am fost 3 luni în redacție, după care am intrat pe dimineață, iar primul jurnal l-am început cu întinsă pe jos, așa, pe scări, pentru că doamna care face curat la noi tocmai spălase pe jos cu săpun. Iar eu pe panică, așa, am alergat și am căzut, m-am întins toată pe acolo pe jos și am intrat în studio plângând. Și Mihai Dedu, cum e drăguț, a și zis pe post. A, normal, normal. Și Gabriel a făcut la fel. Cum să nu? Eu la prima emisie eram toată așa. Să le arăți oamenii și reporărul din mine ar fi vrut să căutăm de pe camerele de supraveghere să-și arătăm. Da, da. Am teorit, am știut, acum a fost și o da, nu, a vrut să detensioneze un pic situația, pentru că eu eram cu inima cât un purice, așa, na. Și trăgea și un picior după ea. Da, bă, se ridică. Tomasă, lovise. Bine ai venit la ProTV, așa e la noi. Hai că ți-a purtat noroc. Mi-a purtat noroc, da, după care am intrat la jurnalul de 7:05, dacă îți mai aduci tu aminte. Și stăteam în aceeași bancă. Ea aștepta să intre după ce terminam eu știrile. Nu ți explic câte bâlbe dădeam pe minut. Că, na, de la momentul căciulă, vreau și eu o căciulă ProTV, să fiu așa colegă de bancă cu Andreea Esca. Dar să știi că eu nu mi-amintesc că dădeai bulbe, cred că tu crezi că dădeai, nu e adevărat. Nu e adevărat. Ce drăguț. Vreau să fie modestă, nu e adevărat. Dar nu, există o superstiție ca acolo unde te împiedici, te măriți? Știai vorba asta? Nu, nu știu, aveți ceva să ne anunțați? Vreau să ne mărturisiți ceva? Da, ați venit, Corina are o altă veste importantă. Colegele mele doresc să se mărite chiar azi. Corina are altă veste extraordinară, nu? L-a prezentat tragerea la sorți pentru Euro 2020. Da, exact, s-a nimerit chiar acum de ziua Andrei. Vezi, tu aduci sorți, dar tot e legat de tine. Cine dorește să mai facă ceva, să, nu știu, vă sunt la dispoziție. Da, va fi pe 30 noiembrie, sâmbătă, chiar înainte de 1 decembrie. E un eveniment istoric pentru România, care va găzdui la anul meciuri de la campionatul european. Și iată această tragere la sorți, la care vor veni niște dumnezei din fotbal, fotbaliști foarte, foarte importanți, toată crema fotbalului vine mondial și Figo? Va fi la București. Surpriză! Surpriză! Am vorbit cu el, am întrebat ce mai face Andreea, vreau să vin de ziua ei la București. Pe internațional! Deci, adică te interesează cineva? Euro! Dacă te interesează cineva? Euro este... Corina va fi pe scenă. Păi da, știu asta, nu, dar nu știu, nu ne dăm seama de cât de mare eveniment, adică așa de mare eveniment. Păi european, adică Europa, ai înțeles? Da. Europa, nu e la noi aici. Europa, înțelegi? Că la noi au mai fost. Da, au mai fost. Bă, avem și noi pe ai noștri. Bă, dar vin ăștia, înțeles grei. Cum ar veni. Evenimentul va fi transmis în toată lumea, pe toată planeta și, bineînțeles, la ProTV, seara de la ora 19. O să vezi.
E o rochie așa. Da, e frumos. Nu pot să le spună cu ce se îmbracă. Da, știu, dar o să fie așa, pe... Adică nu e pe casual, nu? Ce să zic, din toată treaba asta, tu întreb cu ce se îmbracă? Din gală, nene. Păi și ce să o întreb? Crezi? Eu nu știu fotbaliști, nu știu cum o să nume. Cine cu cine crezi că nu cunoaște la nume? Ea la nume, ești în teren, ați să nu așa că mai mergi și urmărește soțul, știi că ține cu aia, cu aia, dar nu... La nume nu, da, da. Aia mai frumușei vin? Aia, da. Cei mai frumoși vin? Cei mai frumoși vin? Și cei mai înalți? Căutați care e cel mai frumos fotbalist în momentul de față? Dar care o fi cel mai frumos fotbalist? Care e declaratoarea care cel mai frumos? Crezi că Ronaldo? Că noi am rămas la Maldin. Nu, da, să știi că Maldini joacă FIS-ul acum, auzi? Între noi. Da, și noi suntem de fapt de când aproape că juca tasul lui Maldini. Aia tasul. Urmă ca Maldini și acum joacă și acum fisul lui Maldini. Bă, e extraordinar. Și după Beckham cine mai e considerat? Nevastă. Nevastă, cine? După Beckham e tot timpul nevastă. Nu, Gabriel, spune-ne și nouă, cine e acum pe val, cum ar veni? Sunt foarte... Păi, Ronaldo, asta, Ronaldo, da. Pe frumusețe, nu. Să nu ne aruncăm. Nu știu că vorbeai de frumusețe numai. Păi de frumus, nu vorbeai de frumusețe? Ce? De frumusețe vorbea. Da. Da, da, da. Nu știu, de frumusețe eu zic că a rămas Răducioiu. Nu, nu, Italia 90 a fost, Andreea, de mult ăla. A zis că vreți să internațional și Italia da. Și așa. Știi, au mai fost niște campionate de atunci. Da, da. Ea știe, mă, nu poate să știe. Ne uităm sâmbătă, ne uităm. Dar ne uităm sâmbătă și aflăm. Da. Să revenim la... Oile noastre. Adică la noi. Da. Deci, Andreea, nu trebuia să punctez. Nu, da. Are niște... Ne scuzați, știți, iertați. E și tânără emoționată. Și am văzut că a fost și părintă înainte. A fost și părintă, da. A și zăpăcit-o așa că nu mai știi dacă e femeie. M-a potențat. Cum ai zis, că nu știi dacă ești procuror sau... Nu știu dacă sunt carieristă sau familistă. Da, da. Da. Și da, e puțin. Asta e aici, puțin. Încă mă gândesc. Ai serviciu? Am. Ești carierist. Să știi că e bine asta, că ai serviciu. Ai familie? Ești și familistă. Mamă, ce tare. Să depășim puțin momentul. Câștigi mai mult decât soțul, nu? Doamna Andreescu. Da, spuneți, vă rugați. Am o curiositate jurnalistică, aș putea spune. Luați puțin apa așa, da. Spuneți că simt că vine ceva greuzit. Asta, da. Când spui Pro TV, spui Andreesca. Așa. Ce reprezintă pentru dumneavoastră? Te doare asta, nu? Ai vrea să spui, când spui Pro TV, să spui cu ove. Nu, nu, va veni un moment când o să spui România, o să spui cu ove. Asta știu, cu ove președinte, știu asta. Da. Da. Vă rog. Vedeți că în 5 ani vreau să candideze, da, mă rog, este secret. Da, da, da. Da. Deci, cum simțiți această... Povară, povară, să-i spunem. Lăsând gluma la o parte, să știi că e o mare responsabilitate. Este. No, da, serios. Da, pentru că la început, așa cum ziceam, când ești foarte tânăr, nu realizezi, știi, și partea serioasă a lucrurilor. Mm-hmm. Uite, ești tu. Uite, ești, sunt eu când eram brunetă, cum bine zicea Corina. Eu mă simt foarte mândră, pentru că mi se pare că e ca și cum, nu știu, mi-a crescut copilul. Adică, dai seama, sunt aici de când nu exista Pro TV. Exista doar Canal 31 și știu exact cum s-a născut și cum a crescut și fiecare pas. Și îmi face mare plăcere să mă identific cu acest post. Pe de altă parte, ca să facem și o glumă, e complicat că orice aș face de acum înainte până mor o să fiu Andreesca de la Pro TV. Adică... O duci până la capăt, orice ar fi, clar, știi? Altă variantă cu bune, nu mai e. Cu bune și cu rele. Dar e o mare mândrie și sunt foarte fericită. Cam câte fetițe vor să fie Andreesca? Da. Ai auzit tu că vor să fie? Nu știu, nu știu dacă mai e la modă. Acum să știi că eu cred că vor să fie niște influencer, blogări. Vloggeri! Dar tu ești și influencer. Sunt influencer pe o altă categorie de vârstă, ca să zic așa. Nu știu dacă mai este chiar așa de la modă, dar da, sigur că a fost. Și cum și noi aveam, nu știu, oameni pe care îi admiram și vreau să fim ca ei și cred că e normal. Dacă ați vrea să explicați și colegii mele de la Popescu, ea nu mai știe. Mai tinere, ce înseamnă să fii lider? Uite, ia să ne spună doamna Amalia. Doamna Amalia, ia spuneți, vă rog. Așa, mi-a dat legătura. Amalia, ai legătura. Păi să fii lider înseamnă, în primul rând, să poți să inspiri și pe ceilalți. Așa. Adică să ai așa un moț de mare, să poți să tragi după tine tot felul de oameni. Oameni cărora nu le place neapărat să muncească, dar tu să scoți din ei untul și să-i faci să-și dorească să facă asta. Oamenii, să scoți creativitatea din cei care sunt creativi. Să fii tu toate astea și să poți să tragi după tine pe toți cei din jurul tău și cred că înseamnă și să-ți asumi
pe lângă succes, să-ți asumi și eșecurile, să înveți din ele ca să poți să mergi mai departe. Nu știu, mai și spune-și. Cred că să fii lider înseamnă să fii și un bun om de echipă. Adică nu poți să fii lider dacă n-ai echipă. Și ca să ai echipă, trebuie să fii un, ca să ai o echipă bună, trebuie să fii un lider bun. Și nu întotdeauna a fi lider se confundă cu job description-ul, adică nu trebuie să fii șef ca să fii lider. Și nu, nu întotdeauna un șef, un șef lider, este un lider, și un lider este un șef în organigramă. Corect. Există oameni, colegi de-ai noștri care sunt lideri și care nu sunt directorii departamentului de nu știu ce. Pentru că asta e o treabă care vine cumva din tine și din felul în care îți construiești relația cu ceilalți. Pentru că până la urmă, nu înseamnă numai a fi lider atunci când mergem să, nu știu, să realizăm un reportaj, înseamnă să fii lider și atunci când, dacă îți dau un telefon la 3 dimineața și zic, hai Corina, mergem și noi la un party, gata, ne-am îmbrăcat și am plecat. Tot a fi lider înseamnă și cred că ce am reușit cumva aici, fără să inventez nimic, știi că întotdeauna sună așa, suntem o familie, nu știu ce, zic și ei. Nu, chiar nu e așa, cel puțin noi, la începuturile ProTV-ului, când eram și foarte tineri și aveam timp de o mulțime de lucruri, chiar eram o gașcă în afara jobului, adică nu eram numai niște colegi care ne întâlneam și făceam reportaje împreună, ci făceam revelion, Crăciun, zile de naștere, party-uri, adică ne simțeam bine împreună și cred că asta se vede și în ceea ce faci după aia profesional. Și am rămas câțiva ca la 20 de ani, oricând sună Andreea și zice, e o petrecere, cum ar veni? Cum să nu te duci. La 3 noaptea, se chiar se întâmplă să ne dăm niște mesaje, se întâmplă. Da, da, se întâmplă, ne întâlnim și la petrecere. Chiar și mai tânăra noastră colega de la știe. Da, e, și ea, da? Mă rog, și ea e. Mă surprinde asta, dar că e și ocupată cumva. Da, e foarte ocupată, știu, da. Și cred că e foarte greu să ajungi lider, dar mult mai greu să rămâi lider. Să te menții acolo. E adevărat aceasta. Ce să spun? Numai adevăruri ți-am spus. Numai adevărul ați creit. Adică, practic, eu trebuie să și stau să mă gândesc acum la toată această discuție care m-a răscolit. Înainte să ne mulțumiți, vreau doar să vă povestesc că atunci când președintele George Bush a venit în România... Nu cred că povestești asta. Ba da, trebuie să povestesc asta. Asta pentru că e vorba despre un lider, cum ar fi George Bush, cred că de-aia a venit cu această poveste. Vă dați seama ce importanță era. Toți corespondenții eram acolo în piață și prezentatorul era în piață, transmitea de acolo știrile. Doar că, și aveam și noi o rulotă, știi, așa, ca la filmări, ca așa e un frig și atunci, și eu m-am gândit să mă duc la toaletă înainte să înceapă transmisiunea. Și a venit atunci, când direitul la... Nu, am rămas blocată. Înainte. Am rămas blocată și cea care a reușit să deblocheze, practic, să putem transmite vizita președintelui George Bush în România, a fost Andreea Esca. Asta înseamnă să fii lider, să știi să deschizi WC-ul rulotei când e nevoie de un om la cadru. Gata! Ca să concluzionăm. Asta am vrut să vă zic. Asta chiar e foarte tare. Altfel, George Bush era degeaba, nu știa nimeni. Vorbea de unul singur. Serios. Da. Și nu l-ascultă. Și nu mai era cu aia, cu shoulder la shoulder, cu ce a zis el acolo. Da, știi, cu shoulder la shoulder. Am fost cu shoulder la shoulder. Am înțeles. Mulțumim tare mult. Până rumegi tu adevărurile ce au fost spuse în platou, aș vrea totuși aș vrea să dau puțin timp, dacă se poate, să vreau să citești ceva. Le-ai mulțumit, fetele? Da, mulțumim foarte mult. Basta, Corina, așteptăm pe 1 decembrie. Și ne vedem la petrecere. La televizor și desigur la petrecere, da? Și aveți puțină răbdare, că vreau la România. La România, România. Protejați. La România, protejați. Hai, scumpo. Zi tu, Gabriel, zi tu. Hai că ești și supărat acum, Sanchi. Nu mai fi.